Salut, suntem Andreea și Laurențiu. Adică doi geografi. Și astăzi vă vorbim despre ce excursii puteți face cât timp sunteți în Hurghada. Marina există multe agenții de turism și standuri care oferă excursii. Se pot face excursii cu submarinul, cu barca, cu semisubmarinul. Se oferă safariuri cu jeepul în deșert sau excursii pentru snorkeling sau scuba diving. Sunt foarte multe opțiuni. Noi voiam să ajungem în deșert pentru că ar fi fost prima noastră experiență în deșert. Așa că ne plimbam prin Hurghada Marina în ideea că o să obținem ceva oferte pentru o excursie cu jeepul în deșert. Și în timp ce ne plimbam prin Hurghada Marina, să vedem ce variante de excursie aveam, am ajuns la un stand unde, din discuție în discuție, am aflat că era o agenție de turism mai mică, care oferea tot felul de excursii și de activități în zonă. Am întrebat de prețuri, unele erau acceptabile, altele erau un pic amari pentru ce ofereau, pentru bugetul nostru, da. Și pentru ce ofereau ca și experiență și timp, dar am vrut să avem mai multe oferte. Și din discuție în discuție am ajuns la faptul că avem un blog, pe atunci era doar blogul meu personal. Da, care e în limba română. Da, și domnul la agenție zicea că era chiar interesat de promovarea agenției și a ofertelor pe diferite bloguri străine, care nu fie neapărat în limba engleză. Și atunci am primit invitația să mergem cu agenția respectivă într-un safari în deșert, care urma să dureze o zi, de dimineața până seara. A doua zi, în jur de ora 9? Da, în jur de ora 9 era întâlnirea tot în Hurghada Marina. Din Hurghada Marina am fost luați cu un jeep, împreună cu alți turiști care își achiziționaseră excursia. Ne-au dus cu jeepul până în Badauia, se numea. Era un local amenajat în stil beduin. Am ajuns acolo, ni s-a prezentat tot programul. I do my best to give you all information about the Bedouin life and you're watching how the Bedouin people live. And after we come back again here to start driving in an aqua park for 45 minutes inside the desert. And after the aqua park, we're going to drive by buggy for 20 minutes. Și ne-am urcat într-un alt jeep ca să mergem spre deșert. Aveam cu noi în jeep un cuplu de 85 de ani, o doamnă care stătea în față și un domn care stătea cu noi în spate și ne uitam așa la ei cu admirație pentru faptul că la vârsta asta și-au achiziționat un safari în deșert. Am ajuns într-un sat, așezământ amenajat în stil beduin pentru turiști. Practic, da, era original. Da, ei ne prezentau un fel de sat beduin, dar știam că nu e autentic, adică era amenajat pentru turiști. Și ajunși acolo am aflat că aveam inclus un tur de câteva minute cu Camila. Noi nu eram prea încântați de asta pentru că în Egipt vedeam cum camilele nu erau foarte îngrijite, nu erau nici bine hrănite. Erau exploatate cumva. Deci știm că sunt animale de povară și utilizate exact în scopul ăsta, dar nu, pur și simplu, nu aș fi vrut să fac asta. Da, eu mă contraziceam cu băiatul care nu înțelegea engleză și nu vrea să mă urc pe cămile, el nu înțelegea ideea. Ghidul tot insista să ne urcăm pe cămilă, în momentul în care am zis mă urc eu, e ok, și tu ai mers pe lângă mine și eu mergeam pe cămilă. Da, a durat mult. Un minut jumate, cam atâta. Puțin. Cred că am făcut așa 3 turi de perimetru și gata, aia a fost tot. Hey, where from? Romania. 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 My name? Andreea. După plimbarea
plimbarea cu Camila ne-au dus să ne arate niște obiecte lucrate manual și tot felul de creme și leacuri pe care le foloseau beduinii. Era practic încă o modalitate prin care ei să mai câștige ceva. Da, că aveau și tot felul de medalioane, coliere, cercei din... Chestii lucrate manual. După care turul a continuat cu vizita la o doamnă care era îmbrăcată exact în stil beduin, adică avea acoperit tot, Da. mai puțin ochii, și doamna pregătea o lipie specific beduină, doar din apă și făină, pe un foc în vatră. Da, ne arătau practic cum găteau beduinii lipia lor specifică și după ne-au și dat să Da, să gustăm. وبطارية عاملة في مساحة بس على ممكن تديليت الحاجات اللي هو اعمل ما ينفعش عشان خاص المهم لوك لا Satul de beduini era amenajat cumva între niște dealuri, niște dune. Și atunci a venit partea care ne-a plăcut cumva foarte mult, că ne-a dat voie să urcăm, aveam timp să urcăm pe porțiunea mai înaltă și să vedem deșertul de sus și dunele din depărtare și am văzut foarte frumos creasta munților Mării Roșii, da, care e o creastă montană ce se întinde pe câțiva zeci de kilometri, foarte stâncoși, fără pic de vegetație. Da, era practic partea cea mai interesantă pentru noi. Adică exact de asta voiam să safari în deșert. Știam că o să vedem munții Mării Roșii, am fi vrut să ne plimbăm acolo toată ziua. Doar că era foarte scurt. Da, Când eram adică... sus, începea ghidul să facă semne, să coborâm, că... Da, am stat foarte puțin acolo, nu știu dacă am stat 15 minute și noi am fi vrut un tur doar pentru asta, dacă nu am găsit. După ce am coborât de pe dunele de nisip, am fost invitat la un ceai beduin, la fel făcea parte din organizarea excursiei. După ceai urma tururi cu ATV-uri și cu buggy-uri, Da, astea erau... pe care nu știam că le avem incluse și noi. Da, noi am cerut un tur fără... Da, noi nu suntem neapărat fani. Sporturi motorizate outdoor, sau cum să zic. Da, cu Da, ATV-uri, nu ne motor. place genul ăsta de adrenalină. Preferăm să fim pe picioarele noastre sau, nu zic, eu cel puțin aș sări cu parapanda sau aș face ceva să am o priveliște, să am o panoramă, dar nu să mă plimb așa cu viteză prin niște dune. Am refuzat practic turul ăsta pentru că nici tu, nici eu nu știam să conducem un ATV sau un buggy, nu mai fusesem deloc. Era un perimetru, toate ATV-urile mergeau în aceeași direcție, era și teamă să ne ciocnim, cumva am zis nu e pentru noi, nu voiam să facem asta. După turul cu buggy-uri și ATV-uri, am fost aduși din nou la locația de la Bedoaia și ni se arăta cum confecționează localnicii acele sticluțe cu nisip colorat pe care le găsești de vânzare în mai toate locurile turistice din Egipt. Touch it, don't test it. So I started the first here just to mix the color at the first to make the ground for the camel, which is gonna be the camel with the mountain, with the sunset, with the bird, with the sky. By the way, in Middle East we have two kinds of the camel. We have the camel with two hump in Dubai or Saudi Arabia, and in Egypt we have dromedary with one hump. So the bottle have two sides. One side gonna be the camel have two hump, and the other side it will be the Egyptian one, dromedary with one hump. Era interesant să vedem tehnica. Da, cât de repede se mișca băiatul și făcea tot felul de... Da, modele și imagini. După asta am luat masa, era inclus un bufet suedez în toată excursia. S-a încheiat totul cu un spectacol, ceva tradițional. Da, nu neapărat cel mai reușit. Da. O excursie de genul ăsta costă undeva la $30 de persoană. Și ține de dimineața
jur de ora 8-9 până când apune soarele, undeva la 6-7 era atunci. Da, deci ține cam toată ziua. Da, și a asigurat transportul de la hotel, dacă ești cazat în hotel sau de zona Hurghada Marina până în locul unde se întâmplă toate activitățile și înapoi la stațiune, în Hurghada. Da. După ce am fost în deșert, mi-am dorit mult să ajungem și cu barca pe Marea Roșie. Știam că în Hurghada și pe malul Mării Roșii se practică foarte mult snorkeling și scuba diving și știam că fauna acvatică e foarte bogată și voiam să luăm cumva contact cu ea, doar că niciunul dintre noi nu eram înotători și nu suntem. Eu cel puțin nu eram chiar pregătită să încerc prima dată să fac scuba diving așa. Da, că practic nu e nevoie neapărat să știi să noți. Da, Se dădeau așa veste. ziceau ghizii, că nu trebuie să știi să noți neapărat, dar nu m-aș fi simțit chiar. Adică aș vrea mai întâi să învăț să noți și după să fac și asta. Mi-ar plăcea, nu zic că nu. Oricum, nici apa nu era foarte caldă. În ziua în care am mers noi pe mare, Da. un vânt foarte puternic și când bătea vântul acolo în Hurghada se simțea destul de răcoare, fiind extra sezon. Și ca să ne simțim noi în siguranță și în același timp să și vedem viața subacvatică a Mării Roșii, am găsit opțiunea unui tur cu semisubmarinul. Am achiziționat o excursie de la un stand din Hurghada Marina și practic era un fel de embarcațiune care îți permitea și să fii la suprafața Mării Roșii, să te bucuri de priveliște și totodată să vezi și sub apă. Chiar vedem, nu m-am gândit că vedem așa. Haide că ce faine! Chiar nu mi-am imaginat că e chiar așa. Ăla e coral așa mare. Uite câți pești! Cu cât mergeam în larg, cu atât vedeam mai mulți corali și tot mai multe tipuri și bancuri de pești. Și la un moment dat, când barca s-a oprit în mijlocul mării, au început să se adune și mai mulți pești. Ce mulți! Wow! La un moment dat, o persoană din staff se scufunda în zona cu barca, trăgea peștii și ți se făceau fotografii din exterior spre fereastră, contra cost, bineînțeles, dar noi ne bucuram de faptul că persoana respectivă trăgea peștii și puteam să-i vedem foarte de aproape și... Da, pe care arunca ceva Da, aveau ceva mâncare pentru pești și da, substanțe care îi se atragă. se adunau în jurul lui.
câteva minute după ce barca staționa și te bucurai de toată priveliștea, urma întoarcerea în port și practic cam asta era. Toată excursia dura 2 ore și pe un bilet am plătit 150 de lire egiptene, cam 30 de lei de persoană. Dar a meritat din plin, adică eu m-am bucurat ca un copil, a bătut orice acvariu și chiar a fost prima dată când Dacă vedem atâtea, Da, vedeai practic diferite- viața subacvatică. da, și atâtea tipuri de pești și scoici foarte mari, corali foarte colorați. Da, tipul ăsta de excursie e foarte faină și pentru adulți și pentru copii. Era plin de copii cu noi, dar erau și foarte mulți adulți și ne bucuram la fel de mult. Da, există și varianta unei excursii mai lungi, doar că excursia respectivă înseamnă și undeva la 3 ore petrecute la plajă pe insula care este vis-a-vis. Doar că era prea mult, 8 ore cu tot cu mese Pentru că incluse, cu tot se cu... include și snorkeling. Da, Deci snorkeling noi vreo 2 ore și era un pic cam mult ca și timp, 8 ore, că nici nu era de cald. Ca o concluzie, după cele 2 excursii, cea cu jeepul în deșert și cea cu barca pe Marea Roșie, noi ne-am dat seama că nu ne plac foarte mult excursiile organizate. Da, mai ales pe cea din deșert. După safari în deșert, înseamnă că ne-am bucurat că nu am plătit-o, chiar dacă nu a fost foarte Da. scumpă, pentru că tot era pe fugă, tot era foarte rapid, nu aveai timp să simți experiența nici cu ceaiul în propriu zi, nici cu lipia, nici cu drumeția Plus că eu aș scurtă. fi stat foarte mult acolo pe dunele de nisip, voiam să, nu știu, puteai să mergi pe ele, puteai să faci poze mult mai multe, pentru că na, era prima dată când erai în deșert și ai fi vrut să te bucuri de toată experiența aia și nu puteai, pentru că tu trebuia să urmezi ghidul, să respecti organizarea și ne-am dat seama că, da, a fost bine că n-am plătit-o și nici nu am mai cumpărat una de genul ăsta, așa, care să dureze toată ziua, să aibă un program bine stabilit. Adică ne place să ne organizăm noi excursiile și Da, să sau le să fie facem... puțin mai flexibil, adică ghidul, dacă vedea că suntem interesați de umblat puțin pe acolo prin Da. zonă, să ne întrebe, vreți să mai stați 10 minute, un sfert de oră, în loc de, nu știu, băut ceaiul, să... Da, exact. O să ne spună o oră de plecare și în timpul respectiv să putem să... că nu plecam foarte departe, da? Și era în Hurghada un grup care organizau drumeții în munții Mării Roșii, doar că trebuia să dormit în aer liber și noi nu aveam cu noi... Noi nu aveam cu noi tot echipamentul de care aveam Da, nevoie. și nici nu am vrut să cumpărăm pentru o noapte sau 2. Și era oricum undeva la 150 de euro de persoană toată excursia, dar era fix în zona beduină, cu ghid beduin, cu dormit în sat original beduin. Data viitoare probabil asta că... mai pentru data viitoare. Da, și pe total oricum a fost interesant să vedem pentru prima dată deșertul Da. de la fața locului, să simțim atmosfera de acolo și partea cu tradițiile beduine. A fost interesant să o descoperim așa cât a fost ea de autentică. Și partea cu semisubmarinul chiar merită. Da, am meritat tot banii, era foarte ieftin, oricum 30 de lei pentru 2 ore mi se pare foarte ieftin. Cu siguranță că găsiți mult mai multe excursii în Hurghada. Se pot face, cum am zis, snorkeling, scuba diving, tot felul de cine din astea tradiționale cu dansuri arabești sau Da, poți să și- ai sesiuni de spa și Da, sunt tot felul de activități. plus sporturi acvatice de extreme, Da, adică exact. cu banana, cu paragliding sau cum tu Da, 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 sunt foarte multe activități. Acum depinde de fiecare cu... Da, noi pe astea 2 le-am ales. Plus excursii în alte părți ale Egiptului, dacă n-ați fost la piramide. Da, exact, tot în Hurghada, da, se pot găsi excursii la Luxor, la Giza. Cam atât pentru azi. În videoul următor plecăm spre Luxor. Pentru încă o săptămână. Vă mulțumim că v-ați uitat, că ați fost alături de noi. Și ne vedem în următorul.